Olga, lumea te cunoaște prin alte proiecte, prin Casa Imago, prin alte spații virtuale sau pe frecvențe, da? Și iată că un alt spațiu are acum o reprezentare fizică, cum este Artcore-ul. Și cum a evoluat procesul lucrului și de ce pentru tine personal este important acest proiect? Economia noastră are câteva sectoare de bază, datorită cărora funcționează. Sunt vinurile, turismul, fashion-ul, IT-ul și noi a cincea sunt industriile creative. Când a apărut această asociație, a început... Din necesitatea, cumva, lipsei... Una este lipsa, dar a fost, de fapt, un imbold pe care ni l-a dat proiectul pentru competitivitate, care implementează strategia USAID-ului Sweden și UK la noi. Deci ei au identificat potențialul pe industria creativă și ei ne-au împins să ne întâlnim ca noi să creăm această asociație. După care s-a identificat necesitatea unui spațiu care va aduna comunitatea, o va crea, de fapt, pentru că ea nu există la moment aproape, sunt microcomunități care nu comunică între ele și nu se cunosc. Lucrurile se întâmplă, putem pune mâna pe el, acest frumos Artcore. De ce Artcore? Pentru că asociația noastră se numește Core și pentru că suntem găzduiți de Academia de Arte, de AMTAP, muzică, teatru și arte plastice, și le-am unit Artcore și pentru că se va lucra hardcore și pentru că... Și este loc și pentru artă, nu? Aici, nu doar pentru industrie. Sigur că da. Cum? Nu, nici nu se discută. Este foarte important să creăm comunitatea și să o dezvoltăm, inclusiv acea culturală și artistică. Fără asta noi nu putem să facem interesantă viața celor care sunt implicați în business-uri creative. Adică în momentul în care există cultură și artă care se dezvoltă, în acel moment există și business-uri care sunt în industriile creative. Da, arta are loc să se întâmple aici. Comunitatea artistică există, așa cum este ea, poate una mică, dar ea, din păcate, nu este vizibilă aceasta și nu este promovată în destul și nu este promovată în afară țării. Și desigur că aceasta ar veni ca o posibilă perspectivă pentru artiști și cred că ei, fără ca să zic că simt acest lucru, nu știu dacă ai simțit și tu. Eu am simțit că cei care au venit le-a plăcut foarte mult în ce s-a transformat această curte, au simțit vibrația spațiilor. De fapt, era un spațiu cu niște garaje, cu niște gunoi în ele. Noi vrem să activizăm această lume, inclusiv potențial tânăr, talentat care există la noi, și să dăm activități care să-i dezvolte și să-i facă să fie mai... să știi să scrie un proiect, să știi să-și găsească un partener pentru un proiect, adică sau să-și găsească echipa pentru un proiect, să vină aici, să afle experiențe din alte parte, să aibă posibilitatea să se expună. Adică eu cred că de fapt este o mișcare, un delta X pozitiv, în primul rând pentru tineret, în primul rând pentru studenți. În momentul în care vom fi mai puțin negativiști și mai puțin focusați pe ce nu au făcut alții sau ce ar trebui să facă alții și mai mult focusați pe ceea ce putem face noi pentru ca să fim mai fericiți aici, în acel moment va veni schimbarea. Cu Olga Radu, mersi mult, ne vedem în curând la Zona Ars, mersi. Mersi. Deci aceasta este o parte a Zonei Ars. Dacă e să descoperim o zonă Ars, o zonă artistică, cu siguranță aceasta este una dintre părțile frumoase și emblematice a ei. În zona Ars a Chișinăului, în zona artistică, avem de mult timp o criză a spațiilor de reprezentare, artiștii nu prea au unde să-și expună lucrările, iar pe de altă parte nu există o platformă de
colaborare, de fuziune, fiecare fierbându-se în sufă propriu și iată că de mai mulți ani tu încerci să creezi acea platformă unde să fuzioneze mai multe domenii ale artei. Care a fost calea ta de parcurgere de la tipografie 5 la artcore, pentru că se pare că nu ai abandonat ideea hub-urilor artistice? Da, calea a fost destul de lungă. Adică un moment foarte important a fost că noi am creat la inițiativă USAID, Asociația Companiilor din Sectorul Creativ, în care am venit ca fondator și respectiv această asociație și-a dezvoltat hub-ul ca un instrument, în primul rând. Aici aș vrea să fac o remarcă că nu este atât doar un spațiu pentru reprezentarea artei și cumva ar veni strict în domeniul artei. Se vrea totuși ca un centru creativ, respectiv care are cumva și cuvântul industriei în el incorporat. Înseamnă că nu înseamnă că arta ar trebui să fie 100% comercială, însă s-ar vrea totuși să existe și un element de sustenabilitate sau un moment în care te gândești la cum să-ți exprimi gândurile prin artă, să te gândești cum asta ar fi, cumva ar avea oricare repere sau picioare sustenabile sau economic. Stabile. Da, stabile. Și economic de profil? De ce nu? De ce nu? Tocmai de asta și am vrut să te întreb, pentru că Europa devine din ce în ce mai creativă, vorbesc de Europa creativă, da. Și se pare că focusarea este pe industriile creative. Ce-i cu industriile creative? Pentru că primul lucru care, la nivel asociativ, că este vorba de tehnologii de IT, și altceva, care este locul artei, culturii, pentru că inițial erau industriile de cultură, industriile culturale și creative. Care este raportul dintre cultură și industrie? La fel este, adică chiar și în politicile europene, dacă nu greșesc, e formulat ca CCI, adică Cultural and Creative Industries. La dânșii a fost mai mult mișcarea de la doar programul înainte se numea Culture Europe și acum se numește Culture and Creativity. Respectiv, această mișcare de la pur cultură la cultură și creativitate s-a întâmplat în politicile la tot EU, să zicem așa. Și asta mai mult e ca un răspuns la, nu știu, faptul că un UK, United Kingdom, e cea mai performantă în domeniul industriilor creative. În același timp, raportul este așa că, bine, 70-80% este IT, după care filmul, dar noi nu putem concura. Nu neapărat, film, adică chiar orice piesă pe care o asculti tu, care, nu știu, aparține lui Elton John sau Beatles, cineva undeva primește pentru ea un dolar. Doar că noi bine, nu suntem într-atâți de conștienți de acest fapt. Însă asta înseamnă că banii se mișcă în această industrie, lumea e gata să plătească, deoarece consumă responsabil în mare parte și înțelege care e nevoie de acest produs. De ce cultura trebuie să fie o industrie? Și trebuie? Nu ar trebui să fie cultura o industrie. Eu nu știu dacă cultura îndeopște, poate să fie cultura, după mine, e un fel de, nu știu, grad de consum, chiar și asta ar putea să fie și cultura de consum divin. Unii medici, chirurgi, spune că o face ca o artă. În acest raport, dacă cumva arta sau cultura nu rămâne în urmă și pe primul plan nu vine industrie și comercializare, adică dacă accentul nu se pune pe comercializare și, bine, creativ poți să fii, asta e bine să susții că industriile creative sau creativ poți să fii, dar asta nu înseamnă că că neapărat ține de artă și de valoare. Cum estimezi produsul dacă are rezonanțe artistice acelorași industrii? Ok, temeri sunt tot timpul o sumedenie. Cum asta poate să evolueze, niciodată nu poți ști până ce nu încerci. Același, nu știu, Andy Warhol, în timpul în care crea și inventa tot pop-art-ul, era considerat destul de dubios de cercurile mai elevate, artistice și așa mai departe. Și în timp a devenit unul din iconele și... Dar cazuri foarte rare sunt când curentele artistice sau vorba de o personalitate în cazul dat, da, poate să însumeze toate calitățile și să devină păi da, comercial da, de succes, da? Da, noi tindem spre... Eu nu cred că de pildă din
punctul nostru de existență, fiind Republica Moldova, noi trebuie cumva să ne gândim că noi suntem de Moldova și noi poate facem ceva nu într-atât de bine cum fac alții, însă noi încercăm și așa mai departe. Faptul că noi suntem de Republica Moldova, noi suntem egali cu restul lumii. Ok, există unele condiții economice care ar fi diferite pentru noi, însă eu nu cred că noi suntem într același timp cumva limitați în posibilități, în cazul în care noi facem ceva într-adevăr interesant și ceva într-adevăr inovativ. Asta nu tot timpul trebuie să fie pe gustul la toți. Asta poate să fie ceva nou care încă lumea nu știe că le place și o să descopere chestia asta în timp. Tu spuneai de IT. Eu aș spune mai mult drepturile de autor care legate de aceleași piese, că majoritatea autorilor autohtoni se înregistrează ca autori în România, deoarece în România legislația lucrează într-așa manieră că ei sunt remunerați pentru produsele creative care le creează și care nouă ne plac și care noi le ascultăm și suntem bucuroși și mergem la concert. Însă, într același timp, aceiași autori înregistrați în Republica Moldova primesc un card cu mulțumiri. Mecanismul nu prea... Da, mecanismul nu prea lucrează. Eu cred că nu ar trebui să ne temem de faptul că industria, că arta ar deveni prea industrială. Ar trebui cumva să ne gândim cum, într-adevăr, creatorii și artiștii să fie remunerați demn pentru chestia care o fac, deoarece o fac, ei nouă ne place, noi o consumăm, super minunat. Tu ai o viziune care totuși ar veni într-o susținere a artiștilor oarecum? Evident. Ești de partea noastră? Da. Da. Sau ne-ai trădat? Nu, sigur, eu cred că orice trebuie să fie încurajat, în primul rând, cei care totuși consideră necesar și o fac investindu-și timpul și eforturile și așa mai departe pentru a-și exprima anumite idei, însă cumva asta ar trebui să aibă și reperuri la anumite realități. Adică asta nu e posibil, asta e posibil, doar că trebuie să o facem cumva mai adecvat. Vorbim despre industriile creative, de ce zic de aceste temeri? Pentru că un produs care poate puțin prezintă valoare ca artă, dar devine super comercial și atunci sigur că artiștii cumva alunecă înspre umbră. Simți acest risc pentru noi sau totuși voi asta și faceți de a susține artiștii astfel încât și ei să devină, nu știu, vizibili? Pentru cine sunt ușile deschise de fapt aici? Cam pentru toți, însă iarăși cu o conștientizare a faptului că noi nu putem practic să existăm fără a fi cumva financiar sustenabil. Adică există iarăși Academia ca cofondator acestui spațiu și chiar ca proprietar acestui spațiu, noi doar gestionăm ca asociație un timp anumit. Misiunea noastră ca asociație, ca atare, e să sporim exportul produselor creative din țară. Însă e foarte complicat să creezi produse cu adevărat creative și inovative dintr-un mediu de cultură destul de joasă, dacă să fim destul de conștienți de ceea ce se întâmplă. Însă uneori asta e posibil. Nu tot timpul asta e un produs într-atât de cultural elevat, cum nouă ni s-ar dori. Oare tot ce se vinde, nu tot ce se vinde este nu arta. Tot ce se vinde, însă... Știi, am auzit o părere că, uite, s-a vândut CD-ul ăla sau s-a vândut atât de bine și din cauza aceasta noi considerăm că e valoare, dar nu întotdeauna este așa. Eu cred că în fiecare an tot se rupe și se rupe podul la prețul care lumea îl plătește pentru artă și câteodată pentru artă contemporană, adică tablouri, obiecte de artă, sculptură, instalații și așa mai departe, sunt apreciate tot la fel, mai mult și mai mult, doar într-o anumită nișă sau pentru un anumit public. De ce noi n-am putea să creăm aceleași chestii? Ele tot nu se creează gratuit. Artiștii nu le fac în detrimentul propriu. O fac noi, ca o investiție. Există o piață, arte contemporane sau arte în general și la noi... La noi nu există. Nu există o piață arte. Este cu regret o constatare de fapt, pentru că noi nu avem piață nici de consum, nici tradiții de a procura, nu că artă contemporană, dar artă sui generis, adică da, exact. Eu, de pildă, nu sunt de acord cu faptul că artistul trebuie să fie mizerabil și sărac toată viața. Eu este un exercițiu destul de simplu. Eu des călătoresc, să zicem așa. Mie îmi place, eu nu fac de atâta mulți bani, de atâta știu cum să călătoresc iată. Ca să excludem momentul. Deseori, când ești prin străinătate, lumea de regulă te întreabă tu de unde ești, tu îi spui din Moldova, Republica Moldova și e clar că majoritatea nu știu. Cum tu crezi? Care e chestia pe care o cunoaște practic orice om din lume, e ca unde n-ai fi? Eu am găsit o nișă prin care eu pot să explic și asta Moldova, adică de unde sunt eu original. Poate calea muzicală, nu știu, poate prin intermediul muzicii sau arte.
Hora din Moldova, nu știu. You wish. Hai, mai spune zdob și zdob și tot nu e adevărat. Dragostea din tei. Exact, că asta e o chestie super tâmpită care o cunoaște practic orice om din toată lumea. Nu, e o muzică genială. Mai spui numai ei. Da, dar asta e ceea ce ne reprezintă pe noi pentru toată lumea. Toată lumea știe numai ei. De ce noi n-am putea, din Moldova fiind, să creăm un produs creativ? Asta poate să fie piesă, asta poate să fie orice operă de artă, care ar fi într-atât de, nu știu, populară ca numai ei. Ok, nu ascult piesa asta. De creat noi putem crea, dar noi nu avem acel context și acea platformă care să ridice la acel nivel care să fie promovată. Și dacă există, dacă avem multe șanse, nu? Avem noi perspective. Eu sper să avem. Pe viitor. Mersi mult. O mostră arhitecturală a gândirii moderniste este și Art Core-ul. Aș vrea să vorbim puțin despre cum a fost procesul de elaborare conceptual, conceptualizarea acestei construcții. Изначально с самого первого штриха, который я сделал в эскизе, у меня была важность решения – это создание пространства для творческой среды. Я исходил не из внешней структуры, а из внутренней структуры. Мне было важно создать пространство, способное выявить творческий потенциал. Выставочная зона – это залы для конференций и коворкинга. Для меня это было важно. И я попытался создать объем, привязываясь именно с структуры, внутренней структуры. Мне кажется, на данный момент это одна из самых актуальных стилистик в городе. Это самая благоприятная почва для творческой среды, которая могла бы быть на данный момент. Știi ce am observat pe fasadă? Tot mi s-a părut că este aproape de tema identificării cumva, cele părți ale corpului, ochiul, urechea, oricum organe de percepție cumva. В одном месте в районе амфитеатра я разрезаю этот пирог, этот объем и выявляю вот эту бетонную структуру в виде бетонных лестниц скульптурных, это в виде барельефов эмоций человека, чувств человека. То есть там изображены мужские, женские чувства, и они все выявлены благодаря Василию Ситарю и Лене Фрунзе. Это произошло, они свою эмоцию выразили на структуре фасада. Am observat și eu acele părți ale corpului, păreau a fi bărbate, de bărbat, altele păreau a fi de femeie, dar oricum este... Este все чувства человека в полном его выражении, то есть два глаза. Формează unul tot întreg. Da, da. Они формируют цельный образ чувств человека. Cum ați conceput această idee, cine a lucrat la ea și, de fapt, implementarea? Odată cu propunerea arhitectorului, acestui frumos proiect arhitectural, Maxim Calujac, care vedea pe fațada acestui bloc, vedea un chip, deci reprezentat un chip sau detaliile unui chip uman care se dă acestui bloc o înfățișare umană. Deci umanizarea acestei clădiri, da, umanizarea. Futuristice. Și așa am făcut-o cu o lucrare foarte bună cu artistul Vasile Star. Deci a făcut designul, a făcut niște eboșe pe care împreună le-am realizat în material. Deci de la început a fost selecția, deci schițelor, am trecut la realizarea în lut de sculptură, le-am modelat în atelierele noastre de la Academie. Dar oarecum are o înfățișare feminină, nu? Preponderent după buze judecând. Unde este partea masculină? Deci partea masculină este mai convexă, iar partea feminină este mai concavă. Eu văd aceasta ca un puzzle din care probabil imaginație ar putea defini o identitate a acestui spațiu, probabil. Da, da. Fie ea masculină, fie ea feminină. Eu, de exemplu, am personificat unele detalii. Pentru mine model a fost fiul meu, Gabriel. Deci, real, eu am modelat buzele și urechile și parțial ochiul după un model viu, aș spune.
vorbim despre arbor, dar nu și doar despre arbor. Vorbim cu domnul Vasile Sitar, maestru în arte, conferențiar universitar, despre motivul arborilor în creația lui, reflectată și pe această pânză. Brucarea dată este o lucrare din 2018, se numește Măr Domnesc, o găselniță de-a mea de interpretare a copacului, de fapt, a pomului, în cazul când este roditor. Felul în care se transformă acest motiv într-o creație sculpturală, când prinde o formă tridimensională, aceasta vom putea observa chiar acum imediat. Ce propun și să facem, nu? Da, haideți să mergem. Aici se regăsește acel pom, aici a crescut pomul semnat de Vasile Sitar. De ce anume a fost intitulat Pomul Cunoașterii? Ca simbol îl folosesc, am zis că mă apelez foarte des la el. Este continuitatea, este evoluția, este verticalitatea. Știți și expresia că copacii mor doar în picioare. În religie, în tradiții, în folclor, noi regăsim copacul. Este un simbol arhetipal. Da, într-un fel chiar și pomul vieții, pomul cunoașterii, pomul abundenței, este pomul fratele omului. Este un pom fructifer? Da. De ce ați ales aceste materiale, betonul? Și am convenit că totuși folosim cartenul și betonul, să-i dăm, zicem așa, o amprentă, hai să zicem așa, contemporană, la moment. Un simplu beton sau un mortar care poate fi valorificat în caz dat într-o sculptură. Trebuia înserat metalul în interior până la cofraj, baza care trebuia tot calculată. O avem în dimensiuni, așa să zicem, în jur de 7 tone de beton. Jos avem 30-40 la 2,70 înălțimea. Putem observa cum conlucrează cele două elemente, a fasadei, a liniilor, a ritmurilor cu această sculptură care are diferite fațete și ea. Rezolvarea prin începutul feminin, din, hai să zicem, cum îmi zic eu, născătoarea de idei, în partea diverso, de fapt, noi avem un început masculin. De fapt, este și cinetică, timp de noapte, când luminează, partea de sus formează un pocal din jocul de umbre. Ori pare că ceva străbate această sculptură, da, nu? Da, este ca o trecere, hai să zicem, chiar și în timp. Максим, скажи, пожалуйста, есть ли у тебя какие-то потайные места или любимые места в этом здании? Конечно, есть. Мне очень нравится данная лестница, данный амфитеатр. Здесь есть несколько точек, которые привлекательны с точки зрения как нахождения в них, а также есть точка обзора. А вообще сам этот амфитеатр, он должен служить источником вдохновения или инструментом вдохновения, потому что сама градация по уровню, сама трактовка по уровням восприятия окружающего пространства, она тоже здесь имеет место быть. Ну, тем более, что у нас здесь произведение искусств в виде человеческих чувств. Это, конечно, неотъемлемая часть этой лестницы. Ну, естественно, оно очень символично, в общем-то, как лестница, которая уходит в небо. Да, я тоже это заметил. Я, на самом деле, когда моделил вот эту всю структуру, для меня это тоже был момент, где я увидел, что она не имеет границы, и в конце открывается как бы какой-то вид. С определенной точки зрения она действительно имела бы символическое значение. Есть ли у тебя какая-нибудь любимая цифра из этих? Для меня критерий – это, конечно, верх. С точки зрения формирования – это верхняя точка. Для меня вообще любой проект, в который ты вкладываешься, у тебя полностью отдается все время, все внимание, вся душа в проектах. Этот проект, он для меня был трепетен именно потому, что я понимал, что в городе должен быть некий арт-центр, некая структура, которая бы объединяла творческих людей, пропагандировала творчество и формировала некую точку соединения всех. Поэтому я с первого же дня был в этом поглощен,
ты, наверное, привык уже каждый день сюда приходить. Что будет дальше? Нет этого чувства, что ты должен... Вот, вот оно закончилось, но тебя все равно тянет сюда прийти. Да, это скорее всего, уже выработанный рефлекс, который... Ты утром просыпаешься, ты автоматически там, пьешь кофе и идешь в эту сторону. И ты заходишь, там обязательно огромное количество вопросов, проблем, и ты их решаешь. И даже когда все остановилось, на полпути один раз я даже словил себя, что я иду вообще-то не решая никакие вопросы, это просто рефлекс. Это тяжело, конечно, когда ты поглощен полностью этим проектом, и не просто проектом, но и реализацией этого проекта, решением всех вопросов, и ты понимаешь, что нельзя здесь идти на компромиссы, ты должен добиваться всех своих целей, и эмоционально ты привязан к этому детищу, ты не можешь конечно, его просто оставить. Конечно, ты хочешь оставить. Его навестить каждый день, навещать да. и навещать. Ну, я понимаю, что нужно закрыть и идти дальше. Есть огромный объем, чего нужно менять в этом мире, и я надеюсь, что еще чуть-чуть, и я отдам полностью это все в свободное плавание. Сможешь ли ты расстаться с ним? Обязан. Обязан, иначе... А хочется? Ну, здесь вопрос не хочется, здесь вопрос надобности. Архитектура – это не только чувство, архитектура – это и обязательства, и некие требования, некие условия, в которых ты должен находиться. И здесь одно из условий – ты должен это опустить. Эмоционально опустить. Далекое плавание. Спасибо. Zo za zo za zo za zo za